necuvintele. El a întins spre mine o frunză ca o mână cu degete, eu am întins spre el o mână ca o frunză cu dinți. El a întins spre mine o ramură ca un braț, eu am întins spre el brațul ca o ramură. El și-a înclinat spre mine trunchiul ca un măr, eu mi-am înclinat spre el umărul ca un trunchi noduros. Auzeam cum se întețește seva lui bătând ca sângele, auzeam cum se încetinește sângele meu suind ca seva. Eu am trecut prin el a trecut prin mine, eu am rămas un om singur, el un om singur. Hieroglifa. Ce singurătate să nu înțelegi înțelesul atunci când există înțeles, și ce singurătate să fii orb pe lumina zilei și surd, ce singurătate în toiul cântecului. Dar să nu înțelegi când nu există înțeles și să fii orb la miezul nopții și surd când liniștea-i desăvârșită, o singurătate a singurătății. Părerea mea este că poetul nu are o epocă a lui, epoca își are poeției și, în genere, epoca își vede singură poeții, pentru că, să remarcați, talentele sunt foarte multe și foarte varii, dar în fiecare epocă își selecționează tipul ei de talent convenabil prezentului ei afectiv. Nu poți spune cum te-ai simțit într-o epocă decât abia după ce ai parcurs-o. Ori, în ceea ce mă privește și pe mine și pe dumneata și pe toți ceilalți care ne privesc acum, noi parcurgem epoca, suntem în decursul ei. Nu suntem nici la capătul vieții noastre ca să putem trage o concluzie și nici la început ca să ne luăm prea mari angajamente. Dar suntem într-o etapă în care putem arunca o privire în urmă. Prefer privirea înainte.